Alo! Bună! Bună, Ce faci, mutusa! iubirea mea de căpărat? Bună, mutusa mea, ce faci? Uite, mă uit și eu la tine. Poți să deschide camera? Sigur că da. A? Da, imediat. Ok. Vezi că vine mutușa mea, grijă cu ea, cum vorbești voi cu ea? Ce frumoasă ești tu, bei. Faci, mă, băiatul meu. Și cine râde în spate tău acolo? Am și eu o fată. E Maria. Știi că ai vorbit cu ea la telefon? Și are 16 ani, are voie să se uite, să închide contul. Eu lasă-l, ia. Uite ce frumos. Bună! Iubirea mea! E fata mea? Îți place de ea? A? Îți place de tine, nu-ți place de copii. Bună! Eu îți place de mutușa. Uite că am și pasta aici, o vrei pasta? Lasă-mă, eu nu-ți place crine, îți place mutușa. Te place de mine, nu? Da, pe Ia tine îți zi-mă place. unde- Eu îți place babale, nu-ți place tânăr. A, Ție îți place babele? Da, babelele are ce mai frumos păsărică. dar mă, eu sunt babă. La 57 de ani, eu am 57 de ani. Faci așa. Ei, Dacă așa nu e nimic acolo, ești baba. a, e babă. Ești baba dacă nu ai denti în gura, baba. Păi a căzut jos. Nicolae, eu ce faci, intrat Nicolae? Ai căzut jos. Ce cauți tu aici, mă, la iubitul Ce meu? ai și afară, câte draci! Vezi că baba te-ți place, eu îți place de tine, nu-ți place de mine. Da, dracu de boschetar, că eu boschetar ăla nu mă place. Mă, dar tu pe mine mă placi? Nu, tu ești copil, eu îți place babele. Dar Bravo. câți ani ai? Ia zi-mă, unde locuiești? Locuiești aici la București? Da, vino la mine în casă. A, păi eu sunt de aici, Da, din așa Ștefănești, e, Alex. aproape. Hai mă, taci drecu din gura copil acolo să vorbesc cu nevasta Băi. mea. Ai mă, eu stau aproape de tine. Stau aproape de tine. Aproape de mine, unde stai tu? Da, în Ștefănești, în Ilfov. Info. Da, Și când vin la mine? când viu la tine, mâine, Da? ca de sâmbătă. Mâine. Mâine. Când vine pregătită, da? Viu pregătită, da? Vine pregătit, ai grijă. Uite-mă cum ești fericit, Domnul ferește. Sunt fericită, nu? Da, trebuie să fii pregătit. Așa, să ne pregătim amândoi. Da, mă, împreună, să nu vină cu copilul ăsta, să nu mă dărângezi noi. Nu, că eu stau acasă. Stai acasă, nu vină cu ea să mă dărângezi. Iubirea mea, ce să facă ea cu noi, nu? Nu are treaba cu noi, nu am un singur. Cu noi. Se Sigur închide că ușa și dă drumul, pa, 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 pa. Pac. Ah! Ai mă, Ei, iubirea mea, că e ia bună. zi inima mea, iubirea mea, nevasta mea, sângea mea, sufletul meu, Iubirea mea, că eu e bună. inima meu. Ca e pura și face țac, fac și gata. Pa, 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 pa. Domnul ferește! Eu dă și pasta, ce bucuroasă e. O ia și pasta? Nu, vine doar să nu vreau să vină cu nimeni să mă deranjez. Numai eu am un gând. O Luca să ne lingă. O Luca să ne lingă. Afară cu tine amândoi de babălii care îți place negre. Baba asta îți place pula mare de aia. Baba asta îți place pula